parte de structură de beton nu poți să o faci perfect, dar noi venim la final și învelim clădirea și o facem să arate perfect din aceste scanări 3D, fără să faci măsurător la fața locului, cu ruleta. Astăzi stăm de vorbă cu domnul Paul Muntean, furnizorul tâmplăriei și al peretelui cortină de la Unirii Towers. Ce înseamnă pentru tine și echipa ta să lucrați la Unirii Towers? Unirii Towers înseamnă pentru noi un reper, o responsabilitate pe care trebuie să ne arătăm față de beneficiarii acestui proiect, în care trebuie să ne expunem toată precizia tehnică de care trebuie să dăm dovadă și, bineînțeles, o coordonare de excepție ca să putem să livrăm o calitate foarte, foarte înaltă, deoarece exigențele la acest proiect sunt foarte ridicate. Se vrea o calitate de excepție și atunci trebuie ca să ne punem toată energia în acest proiect. Ce tip de tâmplărie și perete cortină ați ales și de ce? Tâmplăria din PVC este un sistem premium, este o premieră atât pentru orașul nostru cât și pentru România. Este un sistem armat cu o plasă de fibre în profil pentru a-i oferi o stabilitate foarte ridicată, deoarece avem un pachet de sticlă eficient termic. Acesta duce la o greutate destul de mare și atunci această tâmplărie preia din greutate, din sarcină și este foarte stabil în timp, are o garanție a profilului foarte, foarte ridicată. Plus de asta avem partea de feronerie pe care iarăși aș putea spune că este în premieră, deoarece este o feronerie updatată de la Roto NXC, care prezintă o balama inferioară din oțel inoxidabil care preia 100 de kg, ceea ce noi la acest proiect nu avem ferese de 100 de kg, dar putem ca să avem siguranța că balamalele o să reziste în timp. Așa cum am spus și adineauri, tâmpăria o să fie destul de grea, deoarece obținem un coeficient de transfer termic foarte ridicat și atunci această feronerie pe care o punem mai are un plus foarte mare. Nu avem balamale invizibile, adică toată partea de capace, de balamale pe lateral nu se văd, sunt ascunse în cercevea